Coroanele se pot pune pe toți dinții, în schimb, onlay-urile doar în zona posterioară, adică pe premolari sau molari. În cazul onlay-urilor, dintele se prepară minim-invaziv, păstrându-și pereții cu smal sănătos, îndepărtând doar cariile și vechile obturații, spre deosebire de coroane, unde medicul prepară dintele de jur împrejur, îndepărtând tot smalțul. O coroană acoperă tot dintele și se realizează de regulă pe dinți cu nervul scos, cu pereții restanți fragili și dinți cu reconstituiri mari și cu risc maxim de fractură. Un onlay se poate realiza atât pe dinți vitali cu nerv, cât și pe dinți fără nerv, atunci când un dinte rămâne o cantitate mai mare de țesut sănătos și nu se dorește îndepărtarea lui, ci doar conservarea acestui țesut și scăderea riscului de fractură al dintelui. Se poate realiza chiar și în cazul unor dinți cu obturații vechi sau colorați, infiltrați în timp pentru o estetică ridicată. Coroanele se pot cimenta atât prin adeziune, dar pot sta pe dinte și prin retenție mecanică, pe când un onlay se cimentează doar chimic, printr-un proces puțin mai elaborat, ce necesită gravare acidă, sablare, bond și ciment adeziv, sub izolare obligatorie cu digă. Din punct de vedere estetic, ambele satisfac în aceeași măsură dorințele pacientului prin alegerea unei culori asemănătoare cu cea a dintelui. Trebuie să știți că toate acestea sunt realizate de către tehnician în laborator și nu în cabinetul dentar. Decizia de a face o coroană sau un onlay o poate lua doar medicul în urma unei consultații prin examinare clinică și radiologică a dintelui.